Salutare, fraților, și bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să facem chestie, să vedem dacă niște numere de telefoane sunt reale sau nu. Mi le-a dat practic niște prieteni și o să vedem dacă ele sunt reale sau nu. Suntem acum pe filmare, bă, sincer, mie un pic cam frică să fac video, dar haideți totuși să-i dăm o încercare. Așa că luăm aplicația telefon și intrăm pe ea. După cum vedeți, fraților, sunt aici la mine, pe tastatură. Acum haideți să scriem, dați nițel, mamă. Acum haideți să luăm bine țelul, să facem trenduri cu numere de telefon. Haideți. Îl avem pe primul aici. După cum vedeți, fraților, l-am scris aici. Acum haideți să vedem videoul practic, să vedem dacă va fi adevărat. Haideți totuși să-l punem, să nu se dea seama că este real. Acum haideți să încercăm. Diez 31 diez. Ok. Mie mi-e un pic cam frică, dar haideți totuși să vedem. 3, 2, 1, stați nițel. Am revenit înapoi, fraților. Trebuia să trec strada, ce vreți, că stă afară, dacă v-ați dat seama. Acum, haideți totuși să încercăm dacă numărul este real. E bine, băi, n-a funcționat. Acum avem altul la noi. După cum vedeți, fraților, l-avem și pe al doilea. Îl încercăm și pe acesta, să vedem. Să pun în diez. Bă, ce handicap avere. Bă. În fine. Îl încercăm și pe a treia, fraților. Nu merge. De mi-e cam frică să sun la unul real. Haideți să mai încercăm o dată. Îl avem pe ăsta. 3, 2, 1. Bă, dacă vreți și partea a doua, nu uitați să-mi dați like și subscribe la acest videoclip și îl voi face probabil mâine. Așa că, la revedere, fraților!